Salutare tuturor, eu sunt Andrei și bine v-am regăsit pe oameni plăi un episod din seria noastră minunată de Breaza Titanilor și vreau să înainte de toate vreau să vă spun că încă o dată m-ați uimit extrem de mult. Bă, nene, la clipul anterior s-au strâns undeva pe la peste 30.000 de vizualizări și peste 4.500 de like-uri. Bă, sunteți nebuni, sunteți efectiv nebuni, vă mulțumesc din tot sufletul și bineînțeles nu uitați ca și la acest nou episod să apăsați acolo acel buton de like, să strângem cât mai multe like-uri și o surpriză pentru voi, frazor, astăzi de la ora 3, adică ora 15, o să facem live stream, o să ne jucăm pe live stream și Breaza Titanilor, dar și Minecraft modat alături de Sami, deci vă aștept la ora 3 pe live stream și încă o dată dați-vă acolo foarte, foarte multe like-uri dacă vreți să continuăm această serie. Bă, noi am mai făcut câteva chestii aici pe live stream, a zis că facem live stream în fiecare zi și cu Breaza Titanilor, am mai făcut aici o cameră noastră. Aici, pardon, asta este ferma, mi-a făcut aici o cameră, știți că aici era terminat, ne-am apucat să facem aici încă o cameră, bine, am rămas fără frunze, ideea este că asta o să o terminăm, nu este acum o prioritate, eu în acest videoclip vreau să fac alte chestii, doar vă arăt așa cam ce am mai făcut, am mai minat puțin tele, am mai găsit un alt, am schimbat intrarea în casă, înainte știți că se intra în casă, uite, pe aici, da, e bine, aici am astupat pentru că era fix în capătul casei cum ar veni și am făcut intrarea în centru, pentru că de aici e mult mai ușor. Cum intri, te duci ori în stânga, ori în diagonal pe acolo, ori în dreapta și ajungi mult mai repede oriunde vrei, ăla este portalul pe care l-am făcut. Și acum, fraților, am vrut să linkăm și noi portalele. Deci, coordonatele portalului sunt în felul următor aici, în Overworld. Minus 394, 97 cu minus 58, deja am făcut calculul, sper că l-am făcut bine, mi-a dat minus 49 cu 97 cu minus 7. Și trebuie să... Ia stai așa, mai am eu niște obsidian, spune-mi, te rog, că mai am niște obsidian pe aici. N-am obsidian, am înțeles. Bă, am bucheturile cu apa, hai să mergem repede pe jos să luăm niște obsidian pentru că vreau să-mi fac portalul din Nether. Problema este că acum dacă intru Nether, în portal mă dă la cafea acasă. Pentru că cafea este destul de aproape de mine și... Ia uite ce stă pe angelul acolo. Cafea este destul de aproape de mine și are și el casa în pom, frate. Prima dată am crezut că sunt la mine acasă, că na, era o casă în pom. Da, nu e, eram la el acasă. Bă, unde este vechea intrare? Nu mai știu. Deci vechea intrare este asta de aici? Nu, asta de aici. Bă, frate, uite aici. Bun, ca să mă duc și eu în mine, că știu că aveam mina aceasta făcută aici, hai să mergem repede pe jos. Jos, sper că este, din câte țin eu bine minte, este lavă, nu? Lava aici? Da, mă, este lavă. Super, super tare. Ne aruncăm aici, sper să nu mor. Aolo, ce schelete urât. Lol, și asta de unde a mai căzut? Frate, ce scoate atâția mob pe server, ești nebun? Zici că sunt prea mulți mob pe server, mă jur, nu știu, e ciudat. Ok, și trebuie să luăm destul de multe bucăți de obsidian acum. Bă, bine că avem lava aproape. Moarte direct de zombie de aici. Încă unul și un creeper! Oricum, n-a spart nimic, că, na, obsidian. Bă, sunt curios, de desubt mai este lavă? Nu, cred că mai este oricum. Punem aproape de pe jur dacă este ceva. Și bă, vreazor, am văzut că vă place extrem de mult această serie. Vreau să mă țin cât mai mult de ea. Nu știu dacă o să pot posta în fiecare zi pentru că vă dați seama, trebuie să vină din ce mai multe idei. Trebuie să munciți și puțin tele off camera, adică uite înainte să încep clipul ăsta. Am muncit off camera, am mai rezolvat câteva chestii ce mai era de rezolvat și pe la fermă. Da, am auzit, știu. L-am omorât pe prost. Pune și așa aici. Și este destul de complicat pentru că nu pot de fiecare dată să închid filmarea și să încep iarăși filmarea fără să filmez off camera, știi? Și am încercat pe live stream să facem chestia aia cu Daylight Sensor. Ca să vă explic așa pe scurt pentru cei care nu știu. Avem o problemă. Ferma crește extrem de greu. De ce? Pentru că în momentul în care ies de pe server sau sunt în altă parte, ceancurile nu mai sunt încărcate, că na, asta e versiunea, și dacă ceancurile nu sunt încărcate, automat ferma nu o să crească absolut deloc decât când vine cineva și încarcă ceancurile. M-am gândit la o metodă să fac să fie încărcate în permanență. Sami mi-a recomandat să fac, spre exemplu, Daylight Sensor și am făcut Daylight Sensor, am pus acolo, dar am văzut că nu merge, pentru că eu primesc... Stai așa că eu primesc acum mesaje, ne punem așa pe fine, pe Steam primesc mesajele. Sami mi-a recomandat să fac de la Essential, l-am pus, dar nu merge. Efectiv, nu știu, am ieșit de pe server, am intrat peste câteva ore și nu era absolut deloc crescută ferma, era fix acolo unde am lăsat-o, știi? Aoleu, ce era să pățesc aici. Ceea ce este destul de nașpa, frate. Adică, pui mei, nu știu, destul de aiurea. Ok, hai să facem și obsele în stare pe drept pe jur. Vreau să linkez cât mai repede portalele și vreau să-mi fac și Nether ceva frumos și așa. Și o să vorbesc cu ceilalți titani. Oba, poate faci noi un hub în Nether. Știți că de obicei hub-urile Nether sunt cel mai bune pentru că e distanța mai mică, bla bla bla, știi? Și e cel mai worthy. Așa, v-am citit oricum comentariile și mi-a spus foarte mult ce să fac acolo în peștera aia, intrarea aia mare, de peșteră cum ar veni de sub casă în așa grotă. Unii ziceau acolo peștera cuferilor, unii ziceau să fac un fel de metrou subteran să mă unesc cu toți titanii. Bă, la aia mă gândeam și eu, dar cum a zis și Gani, cu sunt într-un live stream de-al meu, că bă, frate, trebuie foarte multe resurse.
Adică pe lângă faptul că trebuie extrem de multe rail-uri, trebuie și foarte multe power drails pe care le faci cu gold, frate. Și goldul se găsește foarte, foarte greu. Știți, fă foarte bine acest lucru. Și trebuie extrem de mult de minat. Aia înseamnă că off-camera trebuie să stau o grămadă, timp de care acum, sincer să fiu, nu dispun, pentru că sunt foarte, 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 foarte ocupat cu o grămadă de chestii. E că mai luăm aici alte două bucăți și ne ajunge, nu? Sau hai să am 14, să fiu sigur, am 11, nu mai știu câte trebuie exact. Trebuiau două jos, două sus, 4, cu încă 6, 10 trebuiau. A, deci am înțeles. Poți să iau 12 numai așa de formă și acum putem merge în Nether direct. Problema este că nu mai am nici carne. De așa nici nu știu cum să urme repede aici. Bă, pun lemne, asta este, fraților, cum nu duc lipsă de lemne. Asta e, pun lemne. O să se supere zeul lemnului pe mine pentru că folosesc lemnele pentru a urca. Oh! Oh! Nu vreau să cad. Opa. De unde dragi mea? De undeva de acolo? Lol, de jos de mine. Bă, deci în versiunea asta scheleții au o țintă. Nu, să nu dai în mine. Lasă-mă să urc, te rog frumos, domnule schelete, lasă-mă să urc, că te recu. Gata. O, încă de în mine? Am înțeles. Mamă, deci frate, în versiunea asta scheleții mai ales au o țintă. Deci zici că au bowing, ceva de genul, ceva cod, frate, să tragă fix pe el, să se curbeze arcul, pardon, săgeata, să se curbeze săgeata, să o ia după mine, ceva de genul, mă jur, nu știu, ciudat, rău de tot. Ok, hai să mergem la intrare, dar oricum v-am mai arătat, chiar e și super genial casa. Dacă nu te uiți atent, nici măcar nu se vede că este o casă în pom și aia îmi place mie foarte mult, frate, că eu am vrut să fac o casă să pară foarte, foarte naturală, știi? Să nu își dea cineva seama când se uită, uite, frate, acolo este o casă, uite ce urât a făcut, că s-a stricat ambientul și așa mai departe. Nu, chiar de-abia de se vede, uitați-vă, deci de-abia de se vede. Zici că sunt mai mulți pomi uniți. Ok, hai să luăm repede pe jur pe acelea. O luăm pe aici frumușel. Hoba, hai să vedem, vreazor. Deci, uite, v-ar și arăt care este spawnul actual de Nether. Deci, aici mă dă Nether. Aici cred că cafea a făcut șmecherile astea și trebuie să mergem la minus 49 cu 97, deci minus 49. Nu, în partea asta trebuie să iau. Mamă. Deci știu că nu contează Y-ul. A, în minus 7, pardon, am crezut că minus 97, mamă, deci nu spune că trebuie să mă duc deasupra lavei, că mor aici. O, surpriză. Nu, sper că... Mamă, două inimi! Vai, deci am crezut că e distanța mai mică. Doamne, ce era să mor aici. Minus 49. Aici este minus 49. Holy fuck, cu 90, cu minus 7. Lol, undeva pe acolo. Am înțeles. Hai să nu dăm niște blocuri de nedere, că nu vreau să folosesc chiar și lemnul. De lemnul ăsta poate, nu știu. Am înțeles. Parge mai repede. Nu mă vede. Ne dă cu aici. Aolo. Și n-am nici arc. Și eu vreau să fac un portal aici. Bă, și n-am luat flinte în stil la mine. Aba, da, am flinte în stil. Yes! Am crezut că mă uitat flinte în stil, că mă enervasem. Deci dacă se mai dă mult tipul ăla la mine, o să mor aici. Deci minus 49. Gata, dă-te în spana de aici, o păriture. Hai că încă dai după mine, a? Așa este? Încă dai după mine. Hai că încă dai. Fii antenă. Oh! Oh! Ha, mă, frate. Deci minus 49. Cu minus 7, nu? Lol, deci chiar aici trebuie să fie portalul. Deci aș putea, sincer, să-l fac mai sus. Da, că de aici, gen, nu prea am unde să mă duc. Știți la ce mă refer? Deci de aici nu prea am unde să mă duc, că na. Știi, mai bine îl fac sus și fac aici o platformă de-aia foarte, foarte mare. Iarăși trebuie să mă folosesc de lemn, pentru că, na, sunt dobitoc. Trebuie să unesc așa măcar. Cademe, și n-am luat destul nederec. Hai să spargem aici să luăm niște nederec. Dar sper să meargă, frate. Sper că am făcut calculele bune, pentru că altfel o să fie fucked up și gen. Aș fi pierdut timpul degeaba cum ar veni. Ok, să vedem. Deci, partea stângă a portalului știu că e. Ok, fiți atenți, frazor, despre ce este vorba. Hai să unim aici ca să n-avem niciun stres, că, vai domne, să casă ceva. Facem și noi puțin la mai mare platforma asta micuță aici. Ok, deci, minus 7, care este, ghiciți unde, chiar aici este minus 7 și minus 49, adică uite fix aici. Deci fix aici trebuie să fie portalul. Vreau să fac portalul în felul următor. Nu, te rog să nu apar, te rog să nu apar, te rog, lasă-mi pace.
Te rog, lasă-mă în pace, nigger. Aolo, se apropie. Mă disperă. Aolo. Nu, să nu dea mine că sparge iurea și iurea. Deci o să stau ascuns să nu mă vadă. Fraților, încă o dată nu uitați, vă să dați acolo foarte, foarte multe like-uri dacă mă susțineți. Dacă vreți să facem multe live stream-uri. Doamne, dă să nu mă va... Am înțeles. Da, sunt un fel de ceva spion. Du-te. Du-te, ferea dracu. Aua. Beton, hai să vedem dacă merge. Deci înainte să mai fac altceva. Mă duc aici. Deci vreau să văd dacă merge înainte să mai fac altceva. Deci m-a dat acasă. Beton, m-a dat acasă. Trebuie să deschid asta, să intru. Și acum să intrăm iarăși aici și după mai intru o dată să testez să fiu 100% sigur. Deci înainte când intram în portalul, ok, mă dăm portalul ăsta. Mai intrăm o dată. Ne place așa să fiu 100% sigur. Și mă dă tot aici. Bine, mă, băiatule, bași, mai avem nevoie niște frunze, spune aici. Asta e super, super ok. Deci am reușit să linkez și mamă, am făcut calculele bune, îmi place. Mă pricep la matematici. Mă pricep la matematici, fraților, ce pot să zic. Asta nu de aici când m-am luat direct. Și băi, este partea foarte... ok. Este o parte foarte, foarte bună că noi suntem foarte aproape de Fortress aici. Deci, bine, portalul ăla era efectiv în Fortress, pe Fortress, sau uite, chiar acolo, gen pui mei. Dar ăsta este linkat și totuși nu este foarte departe. Și putea face aici niște drumulețe cu railul. Ce caută găina asta Nether? Fuck you, chicken. What the fuck, ce caută asta Nether? Am level 20. Bă, și trebuie să am foarte mare grijă să nu mor. Eu încă n-am pat. Deci în casa mea din pom eu încă nu am pat. Serios? Deci trebuie să fac pat neapărat, frate. Trebuie neapărat un pat. Și trebuie neapărat să... să fac un fel de hole. Bucată, nu. Dă-te în spanai de aici, ghestul curului. Am nevoie de arc. Pentru că, uite, nu vreau să las așa portalul dezvelit cum ar veni descoperit. Vreau să-l acopăr ca să nu mai fie probleme că, vai, domne, trage ghestul și îl strică și etc. Că mori! Nu! Mori, te drecu! Îl omor! Bine, mă! Retardul de Sender, mamă, ce zgomot acum pentru challenge-uri. Îmi place... Pui mie, deci am sărit special ca să dau mai în jos bila. Ok, deci... Uite, vreau să fac chestia asta și să-și acopăr, că dacă vin în Nether fără flint and steel, da, și trage un ghest și se strică portalul, eu ce o să fac? Simplu, așa măcar nu poate trage ghestul pacilea. Chit că, uite, mai am nevoie de netherrack. I need this more netherrack, boys. Da, așa. Luăm și asta de aici. Bă, dar eu zic oricum, am avut o evoluție foarte, foarte frumoasă și chiar am terminat în linii mari așa și căsuța, chiar m-am descurcat și mi-am văzut eu de treaba. Nu știu, eventual să scrieți, vă rog frumos, și în comentarii ce părere aveți, ce vreți să mai facem. Eu în curând o să trebuiască off-camera oricum să mai caut niște wither. Știți că un cap de wither, adică nu cred că știți dacă nu v-ați uitat pe live stream. Bine, în live stream, frazer, mi-a picat un cap de wither. Pentru că am omorât un wither, am venit aici, am verificat nether-ul, bla, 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 și mi-a picat un cap de wither. Ideea asta e următor, vreau să mai fac încă un cap. Pentru că am nevoie neapărat de bică, să pun un bică în acolo frumos în centrul casei și frate chiar mai am niciun stres, să-mi dau speed și aia este, știi? Deci ăla este obiectivul, să facem un beacon, dar trebuie înainte să mai batem mai mult cei withers. Am spart eu odată. Dar să o fac off camera probabil sau într-un live stream ca să nu vă plictisesc așa în videoclip. Știi, acum în clip, uite, am făcut portalul ăsta foarte frumos. Asta uite, avem și noi un portal aici frumușeleanu. Mai urcăm aici. Te facem o șmechere, dar asta așa eventual. Mai putem merge un rând. Stai așa, mai am nevoie de puțin internet. Și fac așa o intrare foarte, foarte frumoasă. Stai să... și sunt aproape și de 0-0. Deci dacă vreau, dacă mă pierd sau ceva, știu că 0-0 în Nether mă duce la Fortress, ceea ce înseamnă că e Fortress-ul foarte, foarte aproape de portalul meu. Uite așa. Da? Easy. Hai că e ok. Bă, eu zic că e ok. Bine, lemnul ăsta arată cam urât. L-aș sparge și cu grijă să nu... să nu pățesc aici. Cum ar fi să las așa, frate, și să vină, nu știu, să dea pe altcineva aici și să cadă în lavă. Cred că mă arunci la nostru. Băi, fraților, cam ăsta a fost episodul.
Eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și dacă vreți să apară cât mai multe clipuri din această serie minunată de Breaza Titanilor, nu uitați fiecare dintre voi să apăsați acel buton de like, să strângeți și acolo foarte, foarte multe like-uri. Nu uitați de asemenea că astăzi de la ora 15, adică ora 3 după amiaza, suntem live. Oricum, ne vedem acolo. Eu am fost Andrei, vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și neapărat bă, în comentarii acolo jos, cât mai multe propuneri, ce vreți să mai facem ca să fie așa o serie interactivă, să vă citești vouă comentariile să văd ce ziceți că ar mai merge făcut ca să arate așa fain, da? No, bine bă, lol, că de-a, încă o dată, mă mir că suntem foarte aproape și o să ne aștept foarte mult că putem face o platformă super, super tare aici de Wither, o platformă mare unde să se spawneze Witherii și o să am capete gârlă, de-abia aștept. Deci, încă o dată, nu uitați foarte multe like-uri și ne auzim data viitoare, ceau bă, pa!